Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, că a Ta este împărăția, slava și puterea. În numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Biserica nu poate fi închisă, chiar dacă adunările se închid. De veacuri a rămas necompromisă, chiar dacă a fost hulită, interzisă, că în dreptul ei nu oamenii decid. Biserica nu poate fi stopată de virus, pandemii sau vreun decret. Biserica cea sfântă și curată, din suflete de sfinți este formată, urmașii lui Iisus din Nazaret. Biserica nici când nu se răcește, doar catedrale părăsite-s reci. Biserica e vie și trăiește, căci răscumpărătorul ei domnește. Iisus e Domn și împărat în veci. Biserica nu poate fi oprită, oricât ar fi să vină în viitor. Ea este de Iisus Hristos zidită și are temelia neclintită. Ea e turma prea iubitului păstor. Biserica nici când nu se învechește, chiar dacă ani s-au scurs vreo 2000, oricâte au fost și-or fi, le biruiește și zi de zi mereu se pregătește de sărbătoarea care va veni. Biserica nu poate fi distrusă, chiar de-i lovită sau trântită jos, dar niciodată nu va fi răpusă, atâta vreme cât va fi condusă de marele păstor, Iisus Hristos. Biserica nu poate fi golită, cât membrii ei pe din lăuntru splini. Biserica e mireasa cea iubită, care de Domnul ei va fi răpită, în locul plin de slavă și lumini. Biserica va trece peste toate și știm că încercări vor mai veni, trăind credința vie în unitate, păstrând în inimi cugete curate, răbdând până la sfârșit, vom birui. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de-o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cum potesc spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să vie. Amin.
Sinaxar. Astăzi, 28 februarie, biserica noastră drept măritoare face pomenirea preacuviosului părintelui nostru Vasile, cel ce a pătimit împreună cu Sfântul Procopiu. Acest cuvios a trăit pe vremea împărăției lui Leon Isaurul, luptătorul împotriva sfintelor icoane. Lăsând el lumea și cele din lume, s-a făcut monah și a petrecut mai întâi în nevoință, iar mai târziu, văzând în primejdie cinstirea sfintelor icoane, a stat cu hotărâre împotriva sfărâmătorilor de icoane. Pentru aceea a fost prins și foarte chinuit, fiindcă nu s-a înduplecat cu firea, ci a propovăduit adevărul până la moarte, având ajutor și pe dumnezeiescul Procopiu. Drept aceea a fost chinuit rău și apoi băgat în temniță. După moartea tiranului însă a ieșit din temniță și iarăși, cu aceeași petrecere și nevoință, s-a ostenit îndemnând spre dreapta credință în multe vremi. Apoi, bucurându-se și mulțumind, se mută către Dumnezeu pe care din pruncie l-a dorit. Tot într-o această zi, pomenirea Sfântului Sfințitului Mucenic Proteriu, Arhiepiscopul Alexandriei. Tot într-o această zi, pomenirea Sfântului Mucenic Nestor. Acest mucenic a trăit pe vremea împăratului Deciu și a ighemonului Publiu în Perga Pamfiliei. Pentru că cinstea pe Hristos, a fost prins de mai marele irinarh și a dus la ighemon, înaintea căruia, mărturisind credința în Hristos, a fost răstignit și cu glasuri de mulțumire către Dumnezeu a strigat și pe credincioși întărindu-i și-a dat Duhul. Tot într-o această zi, pomenirea sfintelor femei Chira și Marana. Tot într-o această zi, biserica noastră drept măritoare face pomenirea sfinților mucenici cei 6 din Egipt care de sabie s-au săvârșit, pomenirea sfinților apostoli Nimfas și Evul care în pace s-au săvârșit, pomenirea preacuviosului Varsos, episcopul Damascului, care în pace s-a săvârșit, pomenirea sfântului mucenic Avrichiu, care de sabie s-a săvârșit, pomenirea sfintei noi mucenițe Chirana, preanțeleapta din Tesalonic, care în chinuri s-a săvârșit la anul 1751. Cu alelor sfinte rugăciuni, Doamne miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Cele 10 porunci, Decalogul 1. Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, să nu ai alți dumnezei afară de mine. 2. Să nu-ți faci chip cioplit, nici altă asemănare, nici să te închini în lor. 3. Să nu iei numele Domnului Dumnezeului tău în deșert. 4. Adu-ți aminte de ziua Domnului și o cinstește. 5. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, ca bine să-ți fie și mulți ani să trăiești pe pământ. 6. Să nu ucizi. 7. Să nu fii desfrânat. 8. Să nu furi. 9. Să nu ridici mărturie mincinoasă împotriva aproapelui tău. 10. Să nu poftești nimic din ce este al aproapelui tău.